Legenda satului Pstruieni. Legenda satului Pstruieni glăsuiește: răsar în depărtare frumoasele împrejurări ale pstruienilor. Îmblânziv de soare, satul dormitează la o talpă de stâncă. Bătrânul Răut își îndeamnă apele la vale. Aici, pe malul Răutului, se întindeau cândva câmpii mănoase, care bucurau lumea cu roade bogate. Pășuni nemărginite, apă lină și răcoroasă, în mijlocul lor se înalță ca o cetate, conacul cu coanii Olga Crșoveanca. Toate acestea își fermecau ochiul și sufletul. La cotitura apelor se văd urmele primelor căsuțe ale satului. Acestea au fost ridicate pe malul, așa zisei, Chiua, un mic afluent al râului Răut. Se spune că de mult aici s-a adăpostit un boier atras de aceste pământuri mănoase. El a adus să lucreze moșiile numai oamenii roșii, nesuferindu-i pe cei smoliți. Majoritatea oamenilor erau pistruiți. Acești oameni i-au adus denumirea așezării Pstruieni. Au trecut ani, satul s-a construit și s-a ridicat în deal. Astăzi sunt case mari, spațioase. Chiar dacă există locuri mai frumoase, mai bogate, mai alese, pentru noi, pistruienii, e cel mai scump. La noi apa din fântâni e mai dulce, cerul e mai albastru, frunza e mai verde, soarele e mai strălucitor, fiindcă aici e satul nostru natal, e patria noastră mică.